Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit la un episod un pic așa mai horror. Azi sunt la un număr blestemat. Că tu ești horror. Tu ești horror. Mamă! Este un număr foarte horror. O să sunăm două numere mega super horror. Deci, primul număr este așa. Hai să nu mai... Să strângă 5 like-uri, te rog. Vă rog, strângeți-vă 5 like-uri. 100 mă de like-uri. Nu strângem noi atât, 5. Hai. Deci plus 1 8 0 1 8 2 0 0 2 6 3. Nu mi le-ai vizat pe de rest. Ok. Uite, acum vi las 2-3 secunde să vă uitați la el ca să vă... Dacă îl vreți și voi să sunați, să vedeți că nu e fake, nu e nimica. Și hai să-i dăm drumul. 3, 2, 1 și... Mamă. Utah, what? Bă, dar cât a durat? A durat mult. Cum să-l găsim? Please state your name after the tone, and Google Voice will try to connect you. Am vrea mă să-l găsi că dacă n-am dat din Bă, sună, băi, sun. What? Sună. What? Sună. Bă, tace, o să vin acum cu o mașină să ieși cum fugim. Taceți, bă, taceți toți. Lăsați să sune. Mai lăsați. Mai las un minut, las, că dacă nu sună într-un minut, nu mai. Îl închid. Ok. Știu cum face că l-am sunat pe ăsta. Adică ce te-ai zis acolo? Ce? Bă, ce? Nu știu, bă, ce? What the fuck? Bine, mai am și What the fuck? Bine, numărul ăsta. Ce băi, bro. Hai să sună și numărul. Revenim cu numărul. Hai, bă. Și am revenit cu numărul. Uitați, ăsta este numărul. Vă las și vouă câteva secunde ca să puteți să vedeți și voi numărul. Dacă vreți, sunați-l și voi. 3, 2, 1. Acum. Mare, bă. Ok, să vedem. Casel Tonidi. Ok, what the fuck. Hai să vedem. Ok. Please state your name after the tone, and Google Voice will try to connect you. Bă, să rămână. Îmi pare rău că v-am închis ăsta. Hai să mai sunăm la numărul 6. Ok, stați puțin. Ăsta e foame. Plus 0, 6, 6, 6. Bă, aia cu hello. Bă, dar știi mi-am zis aia cu hello? Nu, aia cu ok, mi-am închis. Mi-am închis. Să sună de 6 ori 6, 6. Aia cu de furat, bă. Aia mi-am zis, mă. Închis, ok. Mama! 6, 6, 6. Ok. Să vedem. A treia oară, nu? Ok, am închis mai repede. Bă, dar și de din prima, nu merge nimic. 6, 6. Ok. Stai mă, de 6 ori, a 4 oară. Cred că e a 4, a 4 e. What? Bă, bicicleta! Ok, a 5-a oară. 6, 6, 6. Țin respectul, cum face bă. Ok, să vedem. Și să mai sunăm un bonus număr. Ok, nimic. Și a 6-a oară. Aici, marele. Două numere și acolo Șase. ăsta e un bonus. Este un bonus, da. Bă, literalmente... Ok, taceți din gură, ultima șansă. Ce face Elena? Ok, nimic. Deci, numărul ăsta e fals. Nu mai sunăm la 8, că cred că e la fel de fals. Ok. Ce face, bă? Ăsta, what the fuck. Ok. Bă, dați minte... Noi să luăm la numere. Revenim. Cum e de drum? Nu știu cam ATV-ul acasă? Cu ce te plimbă? Cu Poate ATV-ul. vă de el. Da, mă, da. Bravo ție și dacă aici. Stați puțin, că aici am un număr la Marion Sianco. Am o dată. Cred că ăsta este. Sau? Nu cred că ăsta e. Ăsta e de aici? Bă, să mor Nu e ăsta. Ăsta este, ultimul. Păi normal. Unde vrei să le găsi? Hai că revenim cu numărul. Băi, Am revenit cu numărul, uitați numărul ăsta. Luați-l dacă vreți, vă las câteva secunde. 3, 2, 1, go.
acum o să așteptăm doar. Masa cu hetes, ce? Masa cu hetes? Să așteptăm. What? Să plânge, bă. Bă, taci. Bă, hai să... Bă, știi ce număr am scris eu? Cam atât pe acest video. Vezi Clip, am fost tehnică Florin. și tu? La revedere!